Salut! Vreau să vă zic că îmi cer mii și mii de scuze că voi credeți că l-am... Bine, e adevărat, l-am copiat pe el la acea parodie cu ce se află geanta mea, dar îmi cer mii de scuze și dacă v-am supărat cu ceva, îmi spuneți și promit că nu o să mai fac. Nu uitați, Ilie a făcut 2 astfel de videoclipuri. Eu am făcut decât unul. Am copiat doar la, să zicem, am copiat decât puțin, nu prea mult, ok? Și vă pup și mulțumesc. Vreau să mai îmi dați provocări și acum. Și nu cred că ați înțeles cum am zis eu. Vă explic acum, ok? Deci, această fată e o fată Camelia. Camelia, tu poți să scrii așa. Dau exemplu pe tine că ți-am ținut numele. Și încă cineva, nu știu. Deci, uite. Tu, Camelia, poți să scrii așa. 1. Întrebare. 2 puncte. Câți ani ai? Cum te cheamă? Și 2. Provocare. 2 puncte. Te provoi să faci aia. Ok? Vă pupăce și mulțumesc din nou pentru acești 13 abonați. Nu uitați, la adevăr și provocare 3. Nu, 4. Da, 4, că 3-ul l-am făcut, a fost groaznic. Vă rog să îmi dați 50 de like-uri și la 50 de like-uri și la 15 abonați. Bine, am preferințe la 2. La 50 de like-uri și la 15 abonați o să mă filmez. Deci fac ceva mișto. Ok? O să fac 2 astfel. Nu. Una, că cealaltă nu o pot face, că trebuie să mă trezesc foarte dimineață și sunt în vacanță și n-am de ce să mă trezesc de dimineață. Ok, vă fac una, vă spun. Pentru că omul e atât de groaznic. O să iau 2 omuri și o să ne spargă în cap. Ok, nu uitați! Mai dați-mi și aici provocări, da? Și întrebări, nu știu. Dați în continuare. Și... Băi!